zi am o dilemă. Am cunoscut o fată, o cheamă doamna problemă. Mi-a dat și temă, nu știu cum să o rezolv, să nu mă scoată din schemă. Că vezi tu, ea trece testul, atât de diferită, nu poți să o compari cu restul. Și nu se vinde, că nu-i obiect. De asta nu poți impresiona cu Mercedes. Înțelegi despre ce vorbesc? E fata lângă care aș vrea să îmbătrânesc, să-mi clădesc un viitor, să ne trezim în același dormitor, pe covor, multe jucării, fiindcă îmi doresc să avem și doi copii. După o vreme să-i ducem la școală, doamna problemă să le fie profesoară, să fie mamă, soție sau iubită. Aș vrea să o văd zâmbind de fiecare clipă și aș minți să spun că nu merită să trec prin foc, doar să o știu fericită. Pot să spun, băi Gabi, n-are cum, nu mai există fete bune, ești nebun. Tu nu vezi, te amăgești, fete bune mai găsești doar în povești. Dar eu prefer să-mi ascult inima și uite așa începe povestea mea. Și fata care odată se numea doamna problemă, astăzi e iubita mea. Și ne gândim tot mai mult la viitor, viața-i prea scurtă să alegi după comori. De asta prefer să investesc în fericire, cu bani cumperi orice, dar nu cumperi iubire. Și nu mă plâng, mi-e foarte bine așa, nu mi-am dorit niciodată altceva. Unii visează să trăiască în palate, eu mă rog zi și noapte să avem doar sănătate. Sau zgomot în casă de bună dimineață, doamna problemă cum să rug să mă trezească. Doi copii la ureche să șoptească, tate ghiși cine va fi profesoara noastră. Yo!